Ție, Sfinte Părinte Ierarhe Antim, ca unui ales păstor duhovnicesc al țării românești, mare apărător al tuturor celor săraci, luminător al credincioșilor și următor al patimilor Domnului, îți aducem din inimă aceste smerite laude, cu dragoste cântând, bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos! Toți creștinii ortodoxi, cunoscându-te pe tine, Sfinte Ierarhe Antim, ca pe un păstor neînfricat, bun chivernisitor al dumnezeștilor taine și mucenic al dreptei credințe, cu evlavie și cu bucurie te lăudăm zicând, bucură-te, blăstar ales al ținuturilor iviriei, bucură-te, cel crescut în virtuțile credinței și evlaviei, bucură-te, cel robit din tinerețe de păgâni, bucură-te, ocrotitor al celor părăsiți, săraci și străini, bucură-te, cel ce ai purtat din botez numele Andrei, bucură-te, cel răscumpărat de marele patriarh Dositei, bucură-te, cel ce ai devenit monah la mormântul Domnului, bucură-te, cel ce ai învățat la Iași meșteșugul tiparului, bucură-te, următor al lucrării tipografice a Sfântului Mitropolit Dosoftei al Moldovei, bucură-te, iscusit slujitor al cuvântului și al slovei, bucură-te, cel ce ai rodit duhovnicește în țara românească, bucură-te, mitropolit împodobit cu haină mucenicească, bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos! Ca un pom duhovnicesc, lângă izvoarele harului, ai fost sădit în grădina bisericii luptătoare și ai adus rod bogat în biserica biruitoare lui Dumnezeu, celui întreime închinat, căruia, împreună cu toți sfinții, cânți, Aliluia! Dreapta credință prin Sfântul Botez ai primit-o și prin multe osteneli și încercări ai făcut-o roditoare, ajungând mărturisitor al ei de când ai primit îngerescul chip la Sfântul Mormânt al Domnului și până la ultima suflare ca mitropolit martir, luminând pe credincioși prin cuvântul rostit și scris, pentru care toți cu mulțumire îți cântăm. Bucură-te, egumen al mănăstirii Cetățuia și întâiul ei tipograf, bucură-te, ucenic al episcopului Mitrofan și iscusit caligraf, bucură-te, cel ce-ai fost bine primit și în țara românească, bucură-te, cel ce-ai fost chemat aici prin voință domnească, bucură-te, împreună lucrător cu vodă brâncoveanu Constantin, bucură-te, sfătuitor al lui spre luminarea poporului creștin, bucură-te, cel ce între străini darurile ți le-ai sporit, bucură-te, cel ce pe robiți de patii mi-ai izbăvit, bucură-te, cel ce pe lacom mi-ai mustrat, bucură-te, cel ce pe eretici ai rușinat, bucură-te, cel ce te-a arătat a fi iscusit pe scar de oameni, bucură-te, cel plin de iubire curată față de semeni, bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos! Deprins Sfântul încă din tânără vârstă, cu greutățile robiei printre străini, ai purtat în inimă și pe umeri crucea nevoinței monahale, cu asprimile și rânduielile ei, întărindu-te prin răbdare, rugându-te în duh și adevăr și cântând lui Dumnezeu cu bucurie, Aliluia! În țara românească, întâlnindu-te, binecredinciosul voievod Constantin Brâncoveanu mult s-a bucurat, văzându-ți viața sfântă și iscusința, pentru aceasta te-a primit și te-a ocrotit în slujirea ta de luminare a credincioșilor, iar poporul, simțind harul lucrător întru tine, îndată te-a urmat, pentru care și noi îți cântăm. Bucură-te, minte luminată, curățită de patimile omenești, bucură-te împreună slujitor cu cetele îngerești, bucură-te vrednic împlinitor al sfintelor nevoințe, bucură-te suflet pecetluit
cu aurul curat al dreptei credințe, bucură-te, inimă, dovedită comoară de daruri duhovnicești, bucură-te, cel ce prin cărți tainele credinței le vestești, bucură-te, cel ce sfintele scripturi toată viața le-ai cercetat, bucură-te, cel ce de cerești descoperiri te-ai bucurat, bucură-te, lucrător, prin tainica putere a rugăciunii, bucură-te, aprig luptător împotriva înșelăciunii, bucură-te, cel ce pururea în Domnul ai nădăjduit, bucură-te, cel ce prin smerenie cursele diavolești le-ai zdrobit, bucură-te, sfinte erarhe antim, mucenice al lui Hristos. Viața ta plină de virtuți și fapte minunate, sfinte erarhe antim, în lumea strălucit, că nu doar în țările române s-a făcut cunoscută, ci până departe, la toți ortodoxii creștini, vorbitori de limbă greacă, slavă, arabă și georgiană, îndemnând pe toți să cânte lui Dumnezeu, cel ce te-a luminat pe tine, Aliluia! Ca tipograf și stareț al mănăstirii Snagov, ai călăuzit pe monah și pe mireni, prin lumina slujirii tale, prin pilda bunelor obiceiuri și prin blânda și înțeleaptă povățuire. Pentru aceasta te rugăm, primește de la noi aceste cântări. Bucură-te, slujitor credincios al celui atotputernic, bucură-te, păstor al credincioșilor înțelept și jertfelnic, bucură-te, apărător nebiruit al celor nevinovați, bucură-te, cel ce chem la unire pe cei dezbinați, bucură-te, cel ce a iubit adevărul dăruitor de sfințenie, bucură-te, cel ce ai dobândit pe cele de sus prin smerenie, bucură-te, cel ales de Dumnezeu cu daruri împodobit, bucură-te, cel prin care scrisul și tiparul s-au înmulțit, bucură-te, vestitor al Evangheliei în multe graiuri, bucură-te, cel ce ai binecuvântat ale țării noastre plaiuri, bucură-te, glas ce chem la apărarea sfintei ortodoxii, bucură-te, clopot care ne trezești din somnul grelei trândăvii, bucură-te, sfinte erarhe antim, mucenice al lui Hristos. Chemat fiind prin voia tuturor la slujirea arhierească, ai împodobit scaunul vlădicesc de la râmnicul vâlcii cu virtuțile tale, adunând lângă tine pe toți creștinii drept slăvitori care s-au bucurat de cuvântul și lucrarea ta, iar noi, pătrunși de sfânt fior, cântăm pentru aceasta lui Dumnezeu, Aliluia! Cu totul fiind luminat de Duhul Sfânt, ca o făclie în sfeșnic te-a arătat, Părinte Erarhe, pentru care ai fost ales mitropolit al țării românești, pe toți îndemnându-i la credință curată și la viață duhovnicească. De aceea și noi, cu mulțumire, îți aducem laudele acestea. Bucură-te, smerit slujitor al Sfintei Liturghii Cerești, bucură-te, cel ce cu sfinții îngeri împreună slujești, bucură-te, cel ce la înscăunarea ta în limba română ai predicat, bucură-te, învățător adevărat al poporului ție încredințat, bucură-te, cel ce prin harul lui Hristos mintea ți-ai sfințit, bucură-te, cel ce pentru apărarea ortodoxiei mult ai ostenit, bucură-te, luptător împotriva obiceiurilor păgânești, bucură-te, îndemnător către sfințenie al slujitorilor bisericești, bucură-te, izbăvitor al celor robiți de păcate, bucură-te, dascăl înțelept al rugăciunii neîncetate, bucură-te, sprijin pentru toți cei îndurerați și suferinzi, bucură-te, cel ce tuturora mâna de ajutor le întinzi, bucură-te, sfinte erarhe antim, mucenice al lui Hristos. Pe vrăjmașii adevărului celui descoperit de Hristos, cu sfințenia și înțelepciunea vieții tale i-ai înfruntat, iar Domnul țării românești, de tine fiind întărit în dreapta credință, cânta lui Dumnezeu, Aliluia! Din dumnezeiasca purtare de grijă, cuvintele și evlavia ta au aflat răsunet curat în inima Sfântului Voievod Martir Constantin Brâncoveanu, care a încuvințat alegerea ta
în vrednicile bisericești de egumen, episcop și mitropolit, pentru care credincioșii cu bucurie ți-au cântat. Bucură-te, cel mult iubit de poporul binecredincios! Bucură-te, păstor care din fluierul credinței cânți duios! Bucură-te, păstor a cărui inimă pătimește pentru oi! Bucură-te, cel ce pe păstorii mincinoși îi zgonești de la noi! Bucură-te, cel ce pe ardelenii ortodoxi i-ai îmbărbătat! Bucură-te, cel ce învățăturile sfinților părinți le-ai apărat! Bucură-te, arhiereu prea înțelept, de Dumnezeu rânduit! Bucură-te, cel ce de monah și de preoți ai fost urmat și iubit! Bucură-te, alinător al celor aflați în boli și dureri! Bucură-te, doctorul care aduci duhovnicești mângâieri! Bucură-te, cel ce ai trimis tipografii patriei tale georgiene! Bucură-te, cel neînfricoșat de uneltirile viclene! Bucură-te, Sfinte Erarhe Antim, Mucenice al lui Hristos! Cu sfințenie și înțeleaptă stăruință, propovăduind cuvântul lui Dumnezeu Ierarhe, turma cea duhovnicească a adăpat-o și adevărului totdeauna slujind, i-a învățat pe toți să cânte lui Dumnezeu, Aliluia! Din scaunul arhieresc fiind îndreptat, ca oarecând Sfântul Ioan Gură de Aur, chinuri, temniță, surghiuni și moarte ai suferit, Sfinte Antim, prin uneltirile celor vicleni și fără de lege. De aceea, toate amintindu-ne cu zdrobire de inimă, neîncetat îți cântăm. Bucură-te, cel ce ai fost una cu dorințele românilor! Bucură-te, cel ce te-ai împotrivit tiraniei păgânilor! Bucură-te, cel ce nedreaptă osând ai răbdat! Bucură-te, cel ce mânia vrăjmașilor ai înfruntat! Bucură-te, cel judecat de străinul domnitor nemilos! Bucură-te, cel întărit de pilda răbdării lui Hristos! Bucură-te, cel scos în chip nelegiuit din scaunul vlădicesc! Bucură-te, cel vrednic a sta acum lângă tronul ceresc! Bucură-te, cel căruia ostașii ți-au smuls barba și părul! Bucură-te, cel ce până la sfârșit ai mărturisit adevărul! Bucură-te, cel ce ai fost târât pe jos, bătut și umilit! Bucură-te, cel ce în temniță fiind te rugai necontenit! Bucură-te, Sfinte Erarhe Antim, Mucenice al lui Hristos! Viața și faptele tale cele sfinte i-au înflăcărat duhovnicește pe toți creștinii spre săvârșirea voii lui Dumnezeu fără frică, iar noi, Sfinte Erarhe și Părinte Antim, bucurându-ne de aceasta, Împăratului Hristos îi cântăm, Aliluia! Cei care au uneltit și s-au bucurat vremelnic de moartea ta, osânda lor și-au agonisit, iar noi zmeriții, care cinstim după vrenicie viața, ostenelile, virtuțile și mucenicia ta, cu bucurie îți cântăm. Bucură-te, cel ce ai vădit pe vrăjmașii adevărului! Bucură-te, mucenic următor al Mântuitorului! Bucură-te, pradă a uneltitorilor străini de neam și de credință! Bucură-te, cel ce i-a iertat pe toți cei ce ți-au adus suferință! Bucură-te, cel ce ispitele și batjocurile le-ai răbdat smerit! Bucură-te, cel ce bolnav fiind prin rugăciune te-ai întărit! Bucură-te, cel trimis spre muntele Sinai în surghiun! Bucură-te, cel ce de popor ai fost plâns ca un păstor bun! Bucură-te, cel din nou robit de păgâni, dar liber în Hristos! Bucură-te, rugător pentru poporul drept credincios! Bucură-te, cel ce ai pătimit de la păgâni mucenicește! Bucură-te, cel pe care nelegiuiții te-au ucis mișelește! Bucură-te, Sfinte Erarhe Antim, Mucenice al lui Hristos! Prin tăierea trupului tău în bucăți, în chinuri cumplite, sfârșit mucinicesc ai luat, iar călăi în grabă, sub apă, te-au tăinuit și cu defăimare te-au acoperit, Sfinte, însă, în acest chip, cu nună de biruință ai dobândit în ceruri și cinstire pe pământ,
pentru care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Adevărul morții tale de martir, neamul nostru creștinesc, duhovnicește înțelegându-l, a prețuit iubirea ta jertfelnică pentru Hristos, iar pilda vieții și pătimirii tale, în toată lumea propovăduindu-se, ne îndeamnă să scântăm. Bucură-te, mărturisitor al preasfintei treimi în fața păgânilor, bucură-te, cel ce a iubit crucea, arma tare a creștinilor, bucură-te, cel ce ai socotit surghiunul prilej de nevoință, bucură-te, monah desăvârșit în smerenie, răbdare și credință, bucură-te, cel ce slava deșartă cu smerenie ai biruit-o, bucură-te, cel ce numai voia lui Dumnezeu a împlinit-o, bucură-te, slujitor credincios al cerescului împărat, bucură-te, cel ce doar de poruncile lui ai ascultat, bucură-te, cel ce ai pătimit din porunca păgânilor sultani, bucură-te, lumină pusă în zadar sub obroc de dușmani, bucură-te, cel ce cu sabia ai fost tăiat într-un loc neștiut, bucură-te, cel al cărui sfârșit mucenicesc s-a făcut cunoscut, bucură-te, sfinte erarhe antim, mucenice a lui Hristos. Vestea despre sfârșitul tău pământesc pe poporul cel drept credincios l-a îndurerat atunci, dar mai slăvit ocrotitori îi ești acum prin neîncetatele rugăciuni către Hristos, drept aceea cinstim sfântă pătimirea ta, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Viața ta cea minunată, pilda slujirii tale smerite și pătimirea ta plină de răbdare ne întăresc acum pe noi, ce aflați în necazuri, în ispite, în boli și în primejdii, drept aceea cu smerenie te lăudăm, grăind unele ca acestea. Bucură-te, închinător în duh și adevăr al preasfintei treimi, bucură-te, cel ce prin didahii ai învățat ale țării mulțimi, bucură-te, cel ce prin sfânta Agata ai primit tainică vestire, bucură-te, cel chemat să ridici în București sfântă mănăstire, bucură-te, cel ce pe aceasta ai închinat-o sfinților toți, bucură-te, cel ce ai sculptat în lemn ale bisericii porți, bucură-te, cel ce cu măestrie ai dăltuit în piatră stâlpii ei, bucură-te, cel ce ai pictat icoana sfinților ocrotitori ai tăi, bucură-te, iconar al frumuseții chipului omenesc îndumnezeit, bucură-te, ctitor împodobitor și slujitor al locașului sfințit, bucură-te, cel ce tâmplă de piatră ai așezat sfântului altar, bucură-te, cel ce slove prea frumoase ai încrustat pentru tipar, bucură-te, sfinte erarhe antim, mucenice a lui Hristos. Învățăturile și cuvintele tale sfințitoare peste viacuri strălucesc nouă, asemenea unor comori de mare preț, sfinte părinte erarhe antim, și ne îndeamnă pururea să cântăm lui Hristos cu toți sfinții, Aliluia! Toate lucrările tale în lume le-a arătat ca izvorând sfinte antim din dragoste fierbinte pentru Dumnezeu și pentru aproapele, iar prin sfârșitul tău mucenicesc, turma păstorită de tine a încredințat-o Mântuitorului Hristos, pentru care cu multă bucurie îți cântăm așa. Bucură-te, cel ce a alungat din popor întunericul neștiinței, bucură-te, cel ce a oprit năvala eresurilor și a necredinței, bucură-te, cel ce ai făcut mănăstirea ta vatră de sfințenie, bucură-te, cel ce ai rânduit acolo a se face adesea milostenie, bucură-te, întemeietor de izvor duhovnicesc în cetate, bucură-te, săditor al rugului aprins prin rugăciuni neîncetate, bucură-te, cel ale cărei cuvinte le păstrăm cu prețuire, bucură-te, cel a cărui jertfe ne îndeamnă spre mărturisire, bucură-te, cel ce ești dătător de învățături duhovnicești, bucură-te, cel ce în ceasul nedumeririlor ne povățuiești, bucură-te, îndemnător spre spovedanie și îndreptare, bucură-te, călăuzitor spre dumnezeiască asemănare,
bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos. Pentru toate ostenelile știute și neștiute, pentru nevoințele cele de taină sau descoperite, Domnul Dumnezeu Atotțiitorul, cu mare cinste te-a preamărit și cu darul muceniciei te-a încununat, iar acum, cu toți sfinții cânți neîncetat, Aliluia! Tu, Sfinte, având cuget temător de Dumnezeu, ai săpat adânc cu litere de foc dumnezeesc în inimile noastre numele lui Iisus Hristos, Dumnezeu omul, iar acum, cu sufletele înfiorate de măreția jertfei tale, arhierești și mucenicești, îți înălțăm cântare duhovnicească așa. Bucură-te, Cel ce arhieria mucenicește ai săvârșit-o! Bucură-te, Cel ce turma încredințată la cer ai povățuit-o! Bucură-te, adevărat păstor sufletesc, celor năpăstuiți ajutător! Bucură-te, Cel a cărui luptă dreaptă este pildă tuturor! Bucură-te, Cel ce ai lepădat bogăția și cinstea cea vremelnică! Bucură-te, pildă de slujire sfântă și de dragoste jertfelnică! Bucură-te, sprijinitor al dreptei credințe cu bună voință! Bucură-te, Cel căruia ortodoxii de pretutindeni îți datorează recunoștință! Bucură-te, Cel ce în ardealul mult încercat dreapta credință ai apărat! Bucură-te, Cel ce pe Constantin Vodă Brâncoveanul curajul muceniciei l-ai învățat! Bucură-te, Cel ce ne acoperi pururea sub al tău omofor! Bucură-te, a noastră călăuză pentru toți rugător! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos! O, Sfinte Părinte Ierarhe și mucenice Antim, primește de la noi aceste laude și cere Mântuitorului Hristos, Cel prea milostiv, să trimită bisericii sale întărire și neclintire în dreapta credință, iar nouă, nevrednicilor să-i robi, să ne dăruiască iertare de păcate și sporire în toate faptele cele bune, ca mântuindu-ne împreună cu tine și cu toți sfinții să-i cântăm, Aliluia! O, Sfinte Părinte Ierarhe și mucenice Antim, primește de la noi aceste laude și cere Mântuitorului Hristos, Cel prea milostiv, să trimită bisericii sale întărire și neclintire în dreapta credință, iar nouă, nevrednicilor să-i robi, să ne dăruiască iertare de păcate și sporire în toate faptele cele bune, ca mântuindu-ne împreună cu tine și cu toți sfinții să-i cântăm, Aliluia! O, Sfinte Părinte Ierarhe și mucenice Antim, primește de la noi aceste laude și cere Mântuitorului Hristos, Cel prea milostiv, să trimită bisericii sale întărire și neclintire în dreapta credință, iar nouă, nevrednicilor să-i robi, să ne dăruiască iertare de păcate și sporire în toate faptele cele bune, ca mântuindu-ne împreună cu tine și cu toți sfinții să-i cântăm, Aliluia! Toți creștinii ortodoxi, cunoscându-te pe tine, Sfinte Ierarhe Antim, ca pe un păstor neînfricat, bun chivernisitor al dumnezeștilor taine și mucenic al dreptei credințe, cu evlavie și cu bucurie te lăudăm zicând, bucură-te, blăstar ales al ținuturilor iviriei, bucură-te, Cel crescut în virtuțile credinței și evlaviei, bucură-te, Cel robit din tinerețe de păgâni, bucură-te, ocrotitor al celor părăsiți, săraci și străini, bucură-te, Cel ce ai purtat din botez numele Andrei, bucură-te, Cel răscumpărat de marele patriarh Dositei, bucură-te, Cel ce ai devenit monah la mormântul Domnului, bucură-te, Cel ce ai învățat la Iași meșteșugul tiparului, bucură-te, următor al lucrării tipografice a Sfântului Mitropolit Dosoftei al Moldovei, bucură-te, iscusit slujitor al cuvântului și al slovei, bucură-te, Cel ce ai rodit duhovnicește în țara românească, bucură-te, mitropolit împodobit cu haină mucenicească, bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos! Ție,
Sfinte Părinte Ierarhe Antim, ca unui ales păstor duhovnicesc al țării românești, mare apărător al tuturor celor săraci, luminător al credincioșilor și următor al patimilor Domnului, îți aducem din inimă aceste smerite laude, cu dragoste cântând, bucură-te, Sfinte Ierarhe Antim, mucenice al lui Hristos. O Sfinte a lui Dumnezeu, Ierarhe și mucenice Antim, care pe pământ ai biruit toate necazurile și ispitele de la cel rău, prin harul lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat și pentru noi, nevrednicii și păcătoșii, ca să primim prin rugăciunile tale daruri duhovnicești, puterea de a ne vedea păcatele, dezlegare de greșeli prin mărturisire curată, vreme de pocăință cu lacrimi, răbdarea necazurilor ce vin asupra noastră din pricina nevredniciei noastre, putere de a ierta pe cei ce ne-au greșit, voință neînduplecată de a lupta cu păcatul, îndelungă răbdare în încercările trimise de Dumnezeu spre folosul nostru, rugăciune curată într-o trezvie a minții, discernământ al gândurilor, deosebirea duhurilor, nefățarnică smerenie și mai ales sporire în credință, în nădejde și în dragoste către Dumnezeu, către toți seminii noștri și către toată făptura. Cu negrăite suspine te rugăm, Sfinte Părinte Antim, cere-i Mântuitorului Hristos, înaintea căruia ai aflat sfântă îndrăznire, să trimită și asupra noastră harul său cel curățitor, luminător și sfințitor, ca întărindu-ne în gând, în cuvânt și în faptă, să ne ajute a sluji lui Dumnezeu și aproape lui nostru în toată vremea, spre mântuirea sufletelor noastre, ca și prin noi nevrednicii să fie mărturisit și slăvit numele preasfintei și de viață făcătoarei treimi, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfântului Ierarh Martir Antimi Virianul, Mitropolitul Țării Românești, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.